Civilizațiile antice aprind curiozitatea noastră și continuă să fie interesante prin noile secrete descoperite de specialiști. Bulgaria. Moștenire de la traci. Bulgaria, cel mai vechi stat din Europa, existent cu același nume, este urmaș al unei asemenea civilizații. Este vorba de civilizația tracilor, cel mai numeros popor după poporul Indiei în anticitate. Concluzia este dată de Herodot, părintele istoriei. Teritoriul acestui popor duce numele nimfei Tracia, care ar fi fost medic și oraclu. Unul dintre cei mai populari eroi mondiali este Spartacus, tot trac, din tribul medilor și conducătorul celei mai mari răscoale de robi în Imperiul Roman. Cel mai cunoscut cântăreț din lumea antică, medic și filozof, Orfeu, este și el de origine tracă. El s-a născut în munții Rodopi, unde a avut loc și povestea cu soția lui, Euridica, pe care el a urmat-o în lumea cealaltă. În Rodopi este probabil și mormântul său. Urmele acestui erou mitologic duc spre templul sacru din stânci Tatul. Iar foarte aproape de el se găsește și orașul în stânci Trac Perpericon, unde arheologii caută templul lui Dionise. Herodot spune că acest zeu este de origine tracă, iar templul lui este tot așa de cunoscut în anticitate cum ar fi fost templul lui Apollo din Delphi. Regele trac, Teres I, a trăit la sfârșitul secolului VI înainte de Hristos și a reușit să unească o parte din triburile trace într-un regat puternic, cel al odrișilor. Cu toate acestea, triburile trace nu au fost niciodată unite. Puțin după era noastră, teritoriul tracilor a fost acaparat de romani. De-a lungul secolilor, tracii s-au amestecat cu romani, slavi și protobulgari. Astăzi, civilizația tracă continuă să divulge secretele și comorile sale. Pământul nostru este locul unde s-a născut cultura europeană veche, dezvoltată cu mii de ani înainte de civilizația din Mesopotamia și cea de pe malul Nilului. Cel mai vechi aur descoperit până acum în lume se găsește în necropolul de la Varna și comoara din satul Hornița. Tezaurul de la Varna este cea mai mare cantitate de aur antic din secolul V înainte de era noastră. El conține peste 3000 de piese. Artefactele extraordinare s-au păstrat în Valea Regilor Traci de la Kazanlâc. Cel mai impresionant este cavoul trac de la Kazanlâc, care face parte din Patrimoniul Mondial UNESCO. Muralele de aici sunt cele mai bine păstrate picturi din epoca elenică de la început. Muralele de aici sunt cele mai bine păstrate picturi din epoca elenică de început, din Bulgaria. Murale impresionante au fost descoperite și în cavoul Alexandrovo, aproape de Haskovo. Aici sunt reprezentate rituale religioase, obiceiuri, îmbrăcăminte și scene din viața tracilor. Mormântul regal aproape de satul Sveștari, alt obiectiv UNESCO, conține exemple de sculpturi trace. Camera interioară este decorată cu figuri feminine aliniate pe o dreaptă. Homer scrie în Iliada despre traci. Ei s-au alăturat troianilor cu regele lor Rezos din tribul Edonilor în războiul Troiei. Trăsura regală era împodobită cu aur, iar caii tracilor erau mai albi ca zăpada și mai rapizi decât vântul. După moartea regelui Trac, mormântul se acoperă cu cantități mari de pământ, iar colinele acestea erau considerate ca porțile spre eternitate, unde se executau rituale secrete pline de misteriu. Tracii întrebuințau vin,
în aceste rituale. Tot Homer menționează vinul extraordinar trac, care era consumat de ambele armate din războiul Troiei. Informație că tracii erau vestiți pentru vinul lor s-a găsit și în săpăturile arheologice de la Perpericon și în templurile religioase trace de la Starosel. În regiunea Sredna Gora, aproape de Panagiuriște, s-a găsit cea mai mare comoară de obiecte de aur, care demonstrează nivelul extraordinar al culturii trace. Este vorba despre 9 vase din aur curat de 23 de carate, decorat sublim cu scene mitologice și mesaje filozofice. Tracii beau vin din aceste vase în timpul ritualelor religioase și a dansurilor misterioase. Exemple de artă tracă s-au găsit în multe alte locuri, cum ar fi Vâlcitrân, Rozen, Letnița sau satul Borovo, aproape de Ruse. Toate aceste tezaure sunt expuse în muzee de istorie și arheologie în toată țara. Meșterii traci demonstrează o tehnică unică, iar obiectele sunt simboluri strălucite a acestei civilizații milenare de pe meleagurile bulgărești. Pe baza datelor arheologice, se consideră că la începutul secolului VI, înainte de era noastră, tezaurul trac era de 260 de tone de obiecte și monede de aur. Istoricul grec Tucidide, din secolul V înainte de Hristos, spune că regatul Odris era cel mai mare din punct de vedere a venitului de stat și alte resurse prețioase. În Bulgaria puteți vedea multe tradiții și obiceiuri care își duc originea acolo, la traci. Un asemenea exemplu sunt jocurile și dansurile cu măști numite cucheri, ținute iarna. Alt exemplu sunt dansurile pe jeravă, care, fiind mitologice și misterioase, au fost declarate ca parte din Patrimoniul Mondial UNESCO. Deși au fost descoperite zeci de templuri, sute de coline și multe comori de aur, istoria tracă rămâne misterioasă și de neînțeles. Tracii nu au lăsat urme în scris, dar legendele, eroii și mitologia lor este vie și astăzi. Iar arta lor sclipește ca aurul. Bulgaria, o țară care merită să descoperiți, vizitați, să simțiți și să retrăiți.